Doamne, cum să pot să tac, că păcatul mi-a iertat și cu sânge sfânt Tu m-ai spălat. Pe Golgota răstignit, pentru mine ai murit, viață veșnică mi-ai dăruit. Doamne, pentru a Ta iubire, pentru a Ta mântuire, eu mă închin în fața Ta și-ți mulțumesc. Pentru a Ta îndurare, mântuire și iertare, Doamne, vreau din inimă să-ți mulțumesc. Doamne, cum să pot să tac, căci în brațe m-ai luat și dragostea Ta mie mi-ai dat. Ai trimis al Tău Duh Sfânt să mă ajute pe pământ, când sub cruce cad ades înfrânt. Doamne, pentru a Ta iubire, pentru a Ta mântuire, eu mă închin în fața Ta și-ți mulțumesc. Pentru a Ta îndurare, mântuire și iertare, Doamne, vreau din inimă să-ți mulțumesc. Doamne, ajută-mi pe pământ să împlinesc al Tău cuvânt, să ajung odată în raiul sfânt. Cu Tine să mă întâlnesc, fața Ta să o privesc și în veci de veci să Te slăvesc. Doamne, pentru a Ta iubire, pentru a Ta mântuire, eu mă închin în fața Ta și-ți mulțumesc. Pentru a Ta îndurare, mântuire și iertare, Doamne, vreau din inimă să-ți mulțumesc. Doamne, pentru a Ta iubire, pentru a Ta mântuire, eu mă închin în fața Ta și-ți mulțumesc. Pentru a